În episodul de astăzi vă voi prezenta adevărata poveste a legendei Cristiano Ronaldo, cum a ajuns de la maturator pe străzi, la unul dintre cei mai admirați fotbaliști din lume. Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro s-a născut pe 5 februarie 1985 în parohia São Pedro din Funchal, capitala insulei portugheze Madeira, și a crescut în parohia din apropierea Santo Antonio. Este al patrulea și cel mai mic copil al Mariei Dolores dos Santos Viveiros da Aveiro, care a lucrat ca bucătar în industria ospitalității și femeie de curățenie, iar José Diniz Aveiro, tatăl lui Ronaldo, grădinar municipal la junta de freghezia din Santo Antonio. Mama lui a dezvăluit că a vrut să-l avorteze din cauza sărăciei, a alcoolismului tatălui său și a avut deja prea mulți copii, dar medicul ei a refuzat să efectueze procedura. Ronaldo a crescut într-o casă romano-catolică săracă, împărțind o cameră cu toți frații săi. În copilărie, Ronaldo a jucat pentru Andorinha timp de 3 ani, unde tatăl său a fost omul cu echipament, iar mai târziu a petrecut 2 ani cu Național. În 1997, la vârsta de 12 ani, a participat la o probă de 3 zile cu Sporting CP, care l-a semnat pentru o taxă de 1500 de lire sterline. Ulterior, s-a mutat din Madeira la Lisabona pentru a se alătura sistemului de tineret al Sporting CP. Până la vârsta de 14 ani, în timp ce se lupta cu îndatoririle și responsabilitățile sale școlare în Escolae B2 de Telheiras, școala sa din zona Telheiras din Lisabona, Ronaldo credea că are capacitatea de a juca semi-profesional și a fost de acord cu mama sa și cu tutorele lui la Sporting CP, Leonel Pontes, să-și înceteze educația pentru a se concentra în întregime pe fotbal. Cu o viață tulbure ca student și deși locuiește în zona Lisabona, departe de familia sa din Madeira, nu a terminat școala dincolo de clasa a 6-a. Deși a fost popular pe lângă alți elevi la școală, despre care a spus că l-a nerespectat. Un an mai târziu, a fost diagnosticat cu tahicardie, afecțiune care l-ar fi putut obliga să renunțe la fotbal. Ronaldo a fost supus unei intervenții chirurgicale pe inimă în care a fost folosit un laser pentru a cauteriza mai multe căi cardiace într-una singură, modificându-i ritmul cardiac în repaus. A fost externat din spital la câteva ore după procedură și a reluat antrenamentul câteva zile mai târziu. Manchester United l-a semnat pe Ronaldo pentru 12 milioane de lire sterline pe 12 august 2003, un record în Anglia pentru un adolescent. Acest lucru l-a făcut și primul jucător portughez care a semnat pentru club. Deși a cerut numărul 28, numărul său la Sporting, a primit tricoul cu numărul 7 al lotului, care fusese purtat anterior de jucători ai United, precum George Best, Eric Cantona și David Beckham. Purtarea numărului 7 a devenit o sursă suplimentară de motivație pentru Ronaldo. Un element cheie în dezvoltarea sa în perioada petrecută în Anglia s-a dovedit a fi Ferguson, despre care a spus mai târziu. A fost tatăl meu în sport, unul dintre cei mai importanți și influenți factori din cariera mea. Ronaldo și-a făcut debutul ca înlocuitor într-o victorie cu 4-0 pe teren propriu împotriva lui Bolton Wanderers în Premier League pe 16 august 2003. Performanța sa a câștigat laude de la Best, care l-a salutat drept, fără îndoială, cel mai interesant debut pe care l-a văzut vreodată. Ronaldo a marcat primul său gol pentru Manchester United cu o lovitură liberă în victoria cu 3-0 împotriva Portsmouth pe 1 noiembrie. Spre sfârșitul sezonului a primit primul cartonaș roșu din carieră. Ronaldo și-a încheiat primul sezon în fotbalul englez, marcând primul gol în victoria cu 3-0 a lui United împotriva lui Millwall în finala Cupei FA din 2004, câștigând primul său trofeu. În urma Cupei Mondiale FIFA din 2006, în care a fost implicat într-un incident în care coechipierul de club Wayne Rooney a fost eliminat, Ronaldo a cerut public un transfer, deplângând lipsa de sprijin pe care a simțit că a primit de la club în legătură cu incidentul. United a negat posibilitatea ca acesta să părăsească clubul. Deși altercația sa de la Cupa Mondială cu Rooney a dus la huiduirea lui Ronaldo pe tot parcursul sezonului 2006-2007, acesta s-a dovedit a fi anul său de erupție, deoarece a spart bariera celor 20 de goluri pentru prima dată și a câștigat primul său titlu în Premier League. În 2009, Ronaldo s-a transferat la Real Madrid pentru un record mondial de 80 de milioane de lire sterline. Cel puțin 80.000 de fani au participat la prezentarea lui de la Santiago Bernabéu, depășind recordul de 25 de ani de 70 și 5.000 de fani care l-au primit pe Diego Maradona la Napoli. Ronaldo și-a făcut debutul în Liga cu Deportivo La Coruña pe 29 august, marcând un penalty într-o victorie cu 3-2 pe teren propriu. În ciuda faptului că a marcat 33 de goluri în toate competițiile și a contribuit la cele 96 de puncte ale lui Real Madrid în La Liga,
Primul său sezon cu Madrid s-a încheiat fără trofee. Sezonul următor l-a văzut pe Ronaldo a marcat 60 de goluri în toate competițiile, conducând Madridul la primul lor titlu de ligă în 4 ani, cu un record de 100 de puncte și pe locul secund, în fața lui Lionel Messi, la balonul de aur FIFA 2011. El a marcat cel de-al 100-lea gol în ligă pentru Madrid într-o victorie cu 5-1 împotriva Real Sociedad pe 2011, 24 martie 2012, doborând recordul anterior al clubului deținut de Ferenc Puskás. În sezonul 2012-2013, el a marcat primul său hat-trick în Liga Campionilor într-o victorie cu 4-1 împotriva lui Ajax. 4 zile mai târziu, a devenit primul jucător care a marcat în 6 clasicouri consecutive, când a lovit o doudă într-un egal 2-2 pe Camp Nou. Performanțele sale l-au văzut din nou pe Ronaldo a votat pe locul al doilea în cursa pentru balonul de aur FIFA 2012, în spatele de 4 ori câștigător Messi. După pauză de iarnă, 2012-2013, Ronaldo a fost capitanul Madridului pentru prima dată într-un meci oficial, înscriind de 2 ori pentru a ridica Madridul, format din 10 jucători, la o victorie cu 4-3 în fața Sociedad pe 6 ianuarie. Ulterior, a devenit primul jucător care nu este spaniol în 60 de ani, care a fost capitanul lui Madrid în El Clásico pe 30 ianuarie, meci care a marcat și cea de-a 500-a apariție la club. Cristiano Ronaldo a devenit cel mai bun marcator al Real Madrid pe 12 septembrie 2015 împotriva lui Espanyol, marcând 230 de goluri în 203 meciuri, depășindu-l pe precedentul deținător al recordului, Raul. Ronaldo a devenit, de asemenea, cel mai bun marcator al tuturor timpurilor din Liga Campionilor cu un hat-trick în primul meci din grupă împotriva lui Shakhtar Donetsk, după ce a încheiat sezonul precedent cu Messi cu jucător mondial al anului FIFA, în mare parte datorită succesului său cu Portugalia în câștigarea Euro 2016. În 2016 până în 2017 sferturi de finală UEFA Champions League împotriva lui Bayern în aprilie, Ronaldo a marcat ambele goluri într-o victorie cu 2-1 în deplasare, ceea ce l-a văzut în istorie devenind primul jucător care a atins 100 de goluri în competiția de cluburi UEFA. Pe 17 mai, Ronaldo l-a depășit pe Jimmy Greaves ca cel mai bun marcator al tuturor timpurilor în primele 5 ligi europene, marcând de 2 ori împotriva Celta de Vigo. El a încheiat sezonul cu 42 de goluri în toate competițiile, ajutându-l pe Madrid să câștige primul titlu din La Liga din 2012. În finala Ligii Campionilor, Ronaldo a marcat 2 goluri într-o victorie cu 4-1 asupra lui Juventus, ajungând la 12 goluri pentru sezon, făcându-l cel mai bun marcator al competiției pentru al 5-lea sezon consecutiv, al 6-lea la general, precum și primul jucător care a marcat în 3 finale în epoca Ligii Campionilor. Al doilea obiectiv a fost al 600-lea din cariera sa de 600 de ani senior. Madrid a devenit, de asemenea, prima echipă care a câștigat finale consecutive în epoca Ligii Campionilor. Ronaldo s-a alăturat lui Juventus în 2018 pentru 100 de milioane de euro, cel mai mare pentru un club italian. Pe 18 august, Ronaldo și-a făcut debutul într-o victorie cu 3-2 în deplasare împotriva lui Chievo Verona. Pe 19 septembrie, în primul său meci de Liga Campionilor pentru Juve, a fost eliminat împotriva Valencia, primul său cartonaș roșu în 150 și 4 de apariții în Liga Campionilor. În manșa inversă, acasă, împotriva lui Valencia, Cristiano a câștigat 100 de meciuri din Liga Campionilor, devenind primul jucător care a făcut acest lucru. Ronaldo a câștigat primul său trofeu cu clubul pe 16 ianuarie 2019, Supercopa Italiană 2018, după ce a marcat singurul gol dintr-o lovitură de cap împotriva lui AC Milan. Pe 12 martie, Ronaldo a marcat un hat-trick într-o victorie cu 3-0 pe teren propriu împotriva lui Atletico în manșa secundă a optimilor din Liga Campionilor, ajutând-o pe Juventus să depășească un deficit de 2 goluri pentru a ajunge în sferturile de finală. La 30 decembrie 2022, clubul saudit Al Nassr a ajuns la un acord ca Ronaldo să se alăture clubului, semnând un contract până în 2025. Ronaldo a primit cel mai mare salariu de fotbal din toate timpurile, la 200 de milioane de euro pe an, inclusiv un salariu de fotbal garantat de 90 de milioane de euro. El a debutat cu Al Nassr pe 22 ianuarie, în calitate de capitan al clubului, jucând toate cele 90 de minute dintr-o victorie cu 1-0 în fața lui Al Ettifaq
și a marcat primul său gol într-un egal 2-2 împotriva lui Al Fateh. Pe 9 februarie, Ronaldo a marcat toate cele 4 goluri într-o victorie cu 4-0 în fața lui Al Wehda, primul său gol al meciului fiind cel de-al 500-lea gol din carieră în campionat. Pe 25 februarie, el a marcat al doilea hat-trick pentru club, ajutându-și echipa să câștige cu 3-0 în deplasare în ligă împotriva lui Damac. În acest proces, a devenit primul jucător din istoria Saudi Pro League care a marcat un hat-trick în prima jumătate a unui meci. Potrivit BBC, transferul lui Ronaldo la Al Nassr a condus o revoluție în fotbalul asiatic. Mulți jucători din alte ligi, în special cei din Europa, transferându-se la cluburile Saudi Pro League pentru sezonul 2020 și 3 până la 24. În finala Cupei Campionilor Cluburilor Arabe, din 12 august 2023, Ronaldo a marcat ambele goluri în timp ce i-a învins pe rivalii Al Hilal cu 2-1 după prelungiri. Ronaldo a marcat 6 goluri în competiție. La sfârșitul anului, Ronaldo a marcat 54 de goluri în toate competițiile pentru Al Nassr și Portugalia, făcându-l cel mai bun marcator în 2023. Cele 54 de goluri ale sale au fost cele mai multe goluri pe care le marcase într-un an calendaristic din 2016 în casa lui Al Nassr. Partida de acasă împotriva lui Al Ittihad, Ronaldo a marcat al 34-lea și al 35-lea gol în ligă din campanie, depășind recordul lui Abderrazak Hamdallah pentru cele mai multe goluri marcate într-un singur sezon din Saudi Pro League. De asemenea, a devenit primul fotbalist care a terminat ca golgheter în 4 ligi diferite: engleză, spaniolă, italiană și saudită. Pe 31 mai, într-o înfrângere cu 5-4 la loviturile de departajare în fața lui Al Hilal în finala Cupei Regelui din 2020 și 4, după un egal 1-1 după prelungiri, în care a marcat a 7-a, 2 lovituri de la fața echipei sale. El a egalat Rogerio Ceni, record pentru cele mai multe meciuri de nivel superior de către un fotbalist profesionist masculin, 1225.